Doamnelor și domnilor, bună seara, bine v-am regăsit. Așa cum vă spuneam, facem marele anunț, este ora 22 fix, un nou transfer spectaculos aici la România TV. Doamnelor și domnilor, transferul anului cu siguranță în televiziune. Prezentatoarea iubită de o țară întreagă. O distinsă doamnă de televiziune, stimați telespectatori, pot să fac acum anunțul, a ales România TV. Pot să vă spun doar atât că este cea mai surprinzătoare, cu siguranță, cea mai surprinzătoare mutare în televiziune în România. Vorbim în aceste momente despre bucuria, evident, bucuria mutării la România TV a celebrei prezentatoare. În doar câteva clipe, doamnelor și domnilor, îndrăgita vedetă va fi prezentată publicului România TV. Așa cum vă spuneam, este transferul anului în televiziune. O distinsă doamnă, stimați telespectatori, o prezentatoare care cu siguranță este iubită, este respectată, apreciată de o țară întreagă. A spus da pentru România TV. O să o vedeți aici, în emisiunile România TV. Doamnelor și domnilor, în câteva clipe, în doar câteva secunde, o să aflați despre cine este vorba. Pe parcursul întregii zile v-am anunțat că este cu siguranță transferul anului în televiziune. Cu mare bucurie fac acest anunț, stimați telespectatori, că a acceptat să facă parte din echipa România TV. Și chiar am deosebita onoare să vă prezint în câteva clipe, doamnelor și domnilor, doamnelor și domnilor, Corina Chiriac la România TV. Stimați telespectatori, transferul anului, așa cum vă spuneam, Corina Chiriac este aici în echipa România TV. Stimați telespectatori, stimați români, un om deosebit, un artist desăvârșit, un om pe care toți românii îl iubesc, o îndrăgesc, o apreciază, Corina Chiriac, doamnelor și domnilor, aici la România TV. Îndrăgita artistă, marea doamnă a muzicii ușoare românești, este aici împreună cu noi în familia România TV. Anunțul este făcut și chiar în aceste clipe vreau să vă spun că o să vedeți deja primele imagini cu Corina Chiriac în echipa noastră aici la România TV. Imagine de la repetițiile pentru marea petrecere de Paști, doamnelor și domnilor. O să vedeți pe Corina Chiriac împreună cu mine, împreună cu foarte mulți artiști, politicieni, jurnaliști. O să vedeți duetele de senzație, surprizele uriașe pe care le pregătim de Paști împreună cu colega noastră, îndrăgita artistă Corina Chiriac. Chiar acum vin imaginile. Îți simt sărutările, îți simt buzele de jar, ce mi le oferi în dar. Tu ești frunză, tu ești frunză, tu ești floare, tu ești floare, tu ești dragostea mea mare, tu ești apă, tu ești apă de izvor, de izvor, ce mi-a linsă de-a ușor. Tu ești frunză, tu ești floare, tu ești dragostea mea mare, tu ești apă de izvor, ce mi-a linsetea ușor. Bine!
se vor întâlni vreodată. Drumul greșesc, iubirea, din durile, fericirea. Drumurile noastre poate se vor întâlni vreodată. Drumurile și iubirea, din durile, fericirea. Mai las-o încolo de sumbrare. Pune-l pe enceanu ca să-ți cânte, că leuița cât ar fi de multe și nu-ți mai face inima rea. Omule, că-ți trece viața. Din tot ce-am strâns, nu luăm nimic cu noi. Nu poți da ceasul vieții înapoi. O lume plină de oameni buni, o lume fără minciuni. La nebunie. Pentru tine viața mea, oriși cât mi-ar fi de greu, am să tot iubesc o veșnicie.
mine stai, să ne fie viața chiar bogată. Măi dragă, hai, hai, tu ești mare clai. Mulțumesc, Cosmin Enceanu, mulțumesc, Nelu Vlad. Mulțumim. Bravo, Corina Chiriac. Corina Chiriac. Mulțumesc. Tânăra Corina. Corina Chiriac, și ce petrecere va fi, doamnelor și domnilor, avem repetiții în fiecare zi, ca totul să fie ca la carte, ca să aveți cea mai tare petrecere de Paști doar aici la România TV, spectacolul pe care, așa cum vă spuneam că de la început, sunt onorat să-l prezint împreună cu Corina Chiriac. Ce părere aveți, vin la dumneavoastră în aceste momente, domnule Pieleanu, ca sociolog mă întreb despre acest mare transfer, această mare Corina, bucurie. Corina Chiriac, mai ales pentru vârsta a doua și a treia, e un nume puternic, foarte puternic. Eu însumi am copilărit, sigur, la Alexandria, nu aici în piața Universității din București, cu numele ei, cu melodiile ei, auzindu-le, pe vremea aceea, când nu era ca acum, sigur, era o mare cucerire, ca să zic așa, o mare performanță să o aduc să cânte la o nuntă de oameni mai potentați financiar, că mai erau și pe vremea aia. Când venea la Casa de Cultură, de pildă, sigur, după Revoluție s-a diversificat temele, stilurile muzicale, genurile. Oricine întrebi, și copiii mici, dar tineri, e un nume, tot. Nu mă așteptam, chiar am încercat să aflu fără de succes. Aici se pare că domnul Kelemen controlează foarte bine lucrurile, că am sunat vreo doi dintre prietenii tăi, nu pe tine, dar din alți ziariști, și n-au vrut să-mi spună cine e numele. Eram curios, nu da, am ceva. Nici nu am vrut să divulgăm, da, pentru că așa a fost înțelegerea. Însă trebuie să recunosc că e o surpriză pentru mine. Mă gândeam că e ceva din presă. Zic, domne, cine? Și chiar mă uitam. Zic, cine a plecat, de unde a plecat? Nume mare. Și nu găseam răspunsul, dar pe zona de muzică, că presupun că nu va modera emisiunea. Într-adevăr, un nume mare și e un nume foarte mare, e un câștig, zic cât eu. Cât drag, câtă bunătate emană, doamnelor și domnilor. Asta e un semn că România TV vrea să-și diversifice activitățile, cred. Așa este. Și venim în fața publicului, iată, doamnelor și domnilor, cu acest anunț, cu bucuria de a fi împreună cu Corina Chiriac. Vin la dumneavoastră, domnule Savu, sunteți împreună cu noi în această seară. Cum vedeți, ce părere aveți? Știu că o îndrăgiți, știu că o iubiți și dumneavoastră. Corina Chiriac este aici la noi. Face parte din viața noastră, cum spunea Marius. Am trăit cu melodiile Corinei Chiriac. De-abia aștept să văd programul de Paște. Sunt convins că va modera și emisiunii la România TV, emisiuni de distractive, probabil, sau de muzică, pentru că se pricepe și lumea va dori să o vadă. E o dorință chiar și a publicului tânăr, pentru că are un spirit tânăr Corina Chiriac. Mie îmi place foarte mult și de-abia aștept să o văd în acțiune și să văd și spectacolul de Paște. O să mă așez în fața televizorului să mă uit la voi. S-ar putea ca eu să fiu, iertați-mă domnul Savu, eu să fiu un pic rupt de realitate, pentru că de pildă am aflat de la Victor Ciutacu săptămâna trecută că în Rusia cea mai vândută cântăreață este în continuare Alla Pugacheva, care are o vârstă considerabilă, da? Deci s-ar putea ca să prindă mult mai mult, e adevărat că nu stăpânesc foarte mult subiectul, și pe zona asta de vârstă tânără, melodiile chiar ei. Da. Chiar e da, foarte posibil. Chiar da, păi melodiile Corinei Chiriac se cântă la toate festivalurile, fie că vorbim de Electric Castle, fie că asta vorbim e un lucru de bun, să știți că există o continuitate. Cluburi, deci peste tot. Doamnelor și domnilor, haideți să vedem chiar acum imaginile, pentru că i-am întrebat pe români, iată, chiar astăzi, ce spun despre marele transfer, despre transferul anului în televiziune, despre faptul că aici, la România TV, împreună cu dumneavoastră, de Paște, va fi, stimați spectatori, Corina Chiriac. Chiar acum vedem ce spun românii. Aș vrea întâi să felicit pe cei care au ales-o pe Corina Chiriac să prezint acest program, datorită faptului că are o multitudine și o mulțime de cântece, melodii deosebit de valoroase, atât închinate Sfintelor Sărbători, cât și tradiției noastre strămoșești al românilor. Și mă bucur din tot sufletul. Știu că aceste cântece sunt deosebit de valoroase. Noi le ascultăm cu mare drag. Orhideea asta cu orhidee, da. Orhidee cu trandafiri, e chiar frumos. Deci îl luăm să îl dăm doamnei, da, sigur Corina că da. Chiriac. Da.
Doamna Chiriac, acest buchet superb de flori este, este pentru dumneavoastră, de la doamna? Ani Mihai. Oh, o veste foarte bună. Pe Corina Chiriac o cunosc de aproape o jumătate de secol. Am cunoscut-o exact în anul când a fost repartizată ca tânără absolventă a Facultății de Teatru la Oradea și de atunci am admirat-o totdeauna. Este o ființă deosebită, este o artistă complexă. Eu o iubesc pe Corina. De mult, de mult o iubesc, da. Și îmi plac cântecele ei, îmi place cum e actriță bună. Corina Chiriac este o doamnă și tot timpul cred că a plăcut publicului. Da, e un lucru frumos și demn de auzit și de respectat. Să-mi amintiți, vă rog frumos, adresa mea, când vă întâlniți cu fericirea. Corina Chiriac rămâne pentru mine o doamnă, o mare doamnă a muzicii românești. Este doamnă din toate punctele de vedere. Am foarte mare încredere și cred că vor face emisiuni plăcute și cu mulți auditori. Așadar, aveți toate motivele, stimați spectatori, rămâneți cu noi, rămâneți cu România TV de Paș. Vă pregătim un super spectacol, o super petrecere. 3 zile și 3 nopți vom petrece împreună aici, stimați spectatori, împreună cu Corina Chiriac, aici, numai la România TV. Iar acum o informație de ultimă oră, stimați spectatori, liderii Rezist au luat foc după congresul Partidului Național Liberal și au intensificat atacurile. Președintele Klaus Iohannis este numit, citez, cel mai mare trădător și susținător al regimului pe model Victor Orban. Nicolae Ciucă este acuzat că încearcă militarizarea statului. Chiar acum vin toate detaliile în direct de la Janina Vatkovici. Janina Vatkovici împreună cu Mădălin Puiu au aceste vești de ultimă oră despre acest atac. Iată, reziștii care îl încolțesc pe președintele Iohannis. Bună seara! Mă găsit, da, vorbim despre acuzații destul de dure care vin din partea celor de la USR. În speță este vorba despre Cătălin Drulă, care lansează un atac dur și direct către președintele Klaus Iohannis. Susține că există de fapt un sistem. Este patronat de președintele Klaus Iohannis și mai mult decât atât, și aș vrea să vă citez, Klaus Iohannis a folosit de război pentru a da o lovitură justiției, o lovitură DNA, DICOT și lupte împotriva corupției. Însă, în același timp, Cătălin Drulă vorbește și despre militarizarea României, despre Nicolae. Spune președintele USR că în momentul de față guvernarea PNL-PSD este sub un regim militaro-socialist și că în momentul de față se încearcă o militarizare a statului român, pentru că spune el că acesta a ajuns și președinte al Partidului Național Liberal, de asemenea este și premier, iar în momentul de față România se află într-un regres democratic. Asta susține Cătălin Drulă. De asemenea, mai mulți parlamentari din cadrul USR au venit cu reacții pe paginile de socializare după ce Nicolae Ciucă a fost ales președinte al Partidului Național Liberal și spun ei că acest lucru este un prim pas către militarizarea statului român. Avem chiar în aceste clipe primele reacții, doamnelor și domnilor, prin vece președintele PNL este aici la România TV în direct cu noi, domnul Rareș Bogdan. Îl salut. Bună seara, domnule Rareș Bogdan. Bună seara, domnule Cordo, și îl salut pe domnul profesor Pieleanu, pe invitații dumneavoastră. Da, văd și eu, n-am știut de aceste reacții, dar par mai mult de reacții de frustrare, de supărare că nu mai sunt la guvernare. Noi căutăm să guvernăm responsabil, am căutat o majoritate cât mai puternică pentru a putea să oferim românilor perspectiva unei țări care în acest nor de furtună, în această zonă geopolitică extrem de încercată în această perioadă, să aibă liniștea unei guvernări serioase. Acum, faptul că unii dintre cei de pe scena publică încearcă astfel de acțiuni, pe noi nu ne-au preocupat niciodată ce se întâmplă într-un alt partid. Ne vedem de guvernarea țării, de guvernul de partidul nostru. Dacă ceilalți sunt atât de interesați, invităm ca să-și poată exprima opinie, să intre în partidul nostru, dacă sunt atât de doritori să știe cum funcționează PNL. Acest atac atât de dur la președinte, patronul sistemului, îl încolțesc pe președinte, spun, citesc, cel mai mare trădător, adică niște acuzații extrem de grave. Mie mi se pare o frustrare
a unor oameni care au înțeles că ieșirea de la guvernare din vară pe motive de dezvoltare a zonei rurale a României, că de asta au plecat de la guvernare, a fost o greșeală. Și în momentul ăsta încearcă să iasă în față prin tot felul de artificii. Pe sondajele de opinie ale domnului Pieleanu sau pe cele care le-am prezentat noi astăzi, USR nu reușește să depășească plagul de 10%. Sigur că e ușor frustrant să vezi acest lucru, să fii în afara jocului de putere și în afara aplicării. Dar ultima noastră preocupare astăzi este ce fac domnii din USR. Preocuparea noastră este guvernarea, este măsurile pentru, sunt măsurile pentru români. Mâine venim cu pachetul social. Dar așa e cum spun ei, pentru societate. Domnule Rareș Bogdan, așa e cum spun ei, pentru că spun că va fi un mare pericol și ceea ce urmează, doamne ferește, în țară, adică militarizarea statului. În 32 de ani, în ultimii 32 de ani, pe primul loc în încrederea românilor s-a aflat armata, urmată de biserică. Acum, faptul că de-a lungul timpului am văzut atacuri disperate la adresa bisericii din partea domniilor lor, nu a ajuns. Acum văd că au o problemă și cu armata, exact în contextul acesta regional. Domnul Ciucă este civil. Este un om cu o carieră în spate de general. Sunt foarte mulți oameni în statul american, spre exemplu, lideri importanți ai leadership-ului american din Partidul Republican sau Democrat, din Departamentul de Stat, care au plecat din Pentagon sau din zona NATO și au ajuns oameni politici, au candidat. John McCain, Dumnezeu să-l odihnească, sunt celebrul senator republican, a fost cel mai reprezentat dintre ei. Spuneți-mi, domnule Aleș Bogdan, Rubio, mulți... ce vor? Adică faptul că vin cu aceste acuzații și vorbesc așa despre președintele, adică cum vor să-l încolțească pe Klaus Iohannis? Știu că eu vă spun ce, domnul Codru, eu vă respect televiziunea la care lucrați, dar vă spun ceva, domnișoara Gianina Corlo, dar eu vă spun un lucru. Eu cred că oamenii serioși din țara asta, oamenii care înțeleg responsabilitatea actului de guvernare, nu sunt interesați de aceste atacuri din partea unor oameni care stau pe margine și aruncă cu semințe. Noi ne vedem de guvernare, căutăm măsuri, încercăm să facem față unor provocări de securitate majore și unei crize economice care foarte probabil se va atinge și România. Ne bucurăm că avem o independență de gazele rusești mult mai mică decât cele mai multe state europene, că avem încă producție de petrol și practic 35% din petrolul românesc vine din producție proprie, 30% din Kazahstan și abia 30% de pe piața rusească. Ne bucurăm că la floarea soarelui avem 7 fabrici funcționale și 11.000 de hectare puse doar de un producător român și încă vreo 40.000 de celălalt. Asta e bine, dar astea, mai puțin mă întrerup, pentru că noastre, corect, dar încercăm să înțelegem de ce acest atac și este împreună cu noi și analistul politic Bogdan Chiriac. Bună seara, domnule Chiriac. Bună aici seara. Domnul Rareș Bogdan, iată, răspunde la aceste acuzați, la acest atac, cel mai mare trădător, președintele Iohannis, spune USR și susținător al regimului pe model Victor Orban, îl încolțesc pe președinte. Ce credeți dumneavoastră? Adică care este planul neomarxiștilor? Ce vor să facă? Acum încerc să-l încolțesc pe președintele Klaus Iohannis. Acesta este un derapaj grav al domnului Drulă, pe care eu personal nu îl credeam în stare de așa ceva. Această declarație. Adică trădător, președintele va face exact ca Victor Orban, pe ce te bazezi când faci astfel de afirmații? Ce anume determină lucrul acesta? Este dezamăgitor să vezi că USR, sub conducerea lui Drulă, se duce în zona extremistă a partidelor politice. Este profund dezamăgitor, fiindcă USR are foarte mulți oameni buni, oameni deosebiți, tineri, care au învățat afară, au învățat carte, de la care așteptăm enorm. Dacă te duci în zona asta extremismului, așa, devii un partid nefrecventabil, așa cum este AUR în acest moment. Pur și simplu sunt declarații fără niciun fel de bază reală. Păi haideți să vă arăt eu, chiar în aceste clipe, și dumneavoastră și domnului Rareș Bogdan. A spus că au prins împotriva corupției. Dacă are o vină președintele Klaus Iohannis și are o vină uriașă, este că nu contribuie și nu demarează, măcar în ultimii 2 ani pe care mai are de mandat, o reformă profundă a justiției. Fiindcă justiția în România este nefuncțională. Avem dezvăluirile, domnule Chiriac, domnule Rareș Bogdan, stimați invitați, despre
această rețea a rușilor și a sărăsiștilor care a acaparat România. Dezvăluirile chiar acum. Colaborarea lui Traian Băsescu cu securitatea, dovedită prin decizia Înaltei Curți de Casație și Justiție, a repus pe tapet unele întrebări care au mai bântuit în trecut societatea românească. Cine este cu adevărat Traian Băsescu? Cum a ajuns în politică și apoi în cea mai înaltă funcție în stat? A fost el controlat de oamenii lui George Soros sau, dimpotrivă, de către ruși? Exploatând întrebarea, a fost controlată România de ruși sau de soroșiști în mandatele sale? I came here after Ceaușescu was removed. I arrived in January 1990. I think I was the first civilian plane that landed in Bucharest. There were still soldiers lined up on the street all the way in. It was a snowy day and it was still very much sort of siege conditions, but the revolution was complete. Sosirea lui George Soros la București în primele zile de după Revoluție a fost un semnal clar că încă de atunci miliardarul din Manhattan luase la țintă România. A înființat mai întâi grupul pentru dialog social împreună cu Silviu Brucan, Andrei Pleșu, Stelian Tănase și alți intelectuali dizidenți. Apoi, în 1993, odată cu schimbarea de regim, Soros a înființat Open Society Foundation și de aici a început operațiunea de implantare a oamenilor săi în palierele puterii din România. Așa s-a ajuns ca, în anul 2016, România să fie asaltată de o societate civilă formată dintr-o rețea de ONG-uri, majoritatea finanțate de miliardarul american. Speriate de amploarea fenomenului, serviciile secrete românești au fost nevoite să facă un recensământ al celor care au beneficiat de sponsorizările rețelei soroșiste. Conform publicației Național, din rapoartele informative a reieșit că, până la acea dată, peste 22.000 de români fuseseră racordați într-un fel sau altul la conducta de bani a lui Soros. Mulți dintre ei ocupau deja funcții importante în statul român, fiind prezenți mai ales în 4 ministere, în frunte cu cel al justiției. Să ne amintim doar că Monica Macovei a fost descoperită, promovată și susținută chiar de Traian Băsescu. Un alt soroșist de frunte, promovat în funcția de comisar european pentru agricultură de către Traian Băsescu, a fost Dacian Cioloș. El însuși face parte dintr-un grup select de aleși numit Prietenii Europei, sponsorizat de George Soros. Profitând de un parlament slab și cățărându-se pe cadavrele de la Clubul Colectiv, ONG-știi soroșiști ai lui Cioloș au ajuns chiar în fotoliile din Palatul Victoria după demisia lui Victor Ponta. Domnul Cioloș, cam prin primăvară așa, a devenit prizonierul sectei. Eu le spun secta Soros. Nu vorbim de persoana Soros. Vorbim de un sistem care s-a creat în toată Europa de Est și care la noi a avut cel mai mare succes. Sunt niște oameni care au fost pregătiți de ani de zile. Dacă vă uitați în CV-urile lor, cursuri, burse, după aceea prin ICR-ul, prin toate celelalte, într-un spirit care nu are legătură cu România, într-un talibanism așa, și într-un spirit care nu are legătură cu democrația, și un gen fascist de gândire. Așa au fost educați, după cum ați văzut. Dacă vedeți de la Macovei în jos la doamna Prună, vedeți vreo diferență de gândire? Sorosiștii radicalizați au țintit chiar mai sus decât guvernul României. Național făcea dezvăluiri incendiare despre dedesubturile experimentului Clotid, prin care Franțu Zoaica, simbol al mișcării de sorginte sorosistă a lui Nicu Șordan, era văzută în 2016 de prima femeie președinte al României. De altfel, Clotilde Ormond a fost singura care nu s-a sfidat să-i fie recunoscătoare și să-i mulțumească public lui George Soros pentru asta.
au stat degeaba în acești ani în privința încercării de a controla politic România. Au și fost ajutați cei drept de oameni ca Mircea Geoană, care în aprilie 2009, pe când era președinte al Senatului, dar și în timpul campaniei electorale, s-a dus pe ascuns la Moscova să le ceară rușilor să-l pună președinte. Întâlnirile ar fi fost aranjate de Boris Golovin, un fost ofițer al forțelor speciale ale armatei sovietice. Membrul CSAT care se duce în vizite private să discute relația româno-rusă înseamnă o suspiciune uriașă. Ironia sorții face ca acum, la atâția ani de la acele declarații și asupra celui care a câștigat atunci alegerile prezidențiale, să planeze suspiciunea de a fi colaborat cu rușii. Acuzația vine din partea deputatului Radu Cristescu, un fost apropiat al lui Traian Băsescu. Eu am spus și vă mai spun o discuție care am avut-o cu un fost ministru al apărării, un om important în această țară, care deține această funcție. Și acum câțiva ani ne-am întâlnit undeva și mi-a spus în felul următor, domnul Cristescu, vreau să vă spun ceva. Ministerul Apărării prin Direcția de Informații Militare l-a informat pe Traian Băsescu, care în jur, un ofițer acoperit, GRU, deci nu al serviciu, GRU, Serviciul de Informații Armatei Rusești, și un agent, de care încă nu suntem siguri dacă este doar agent sau este și ofițer. La Cotroceni? La Cotroceni. L-am întrebat, bun, și ce s-a întâmplat? Domne, spre surprinderea noastră, noi avem datoria să-l informăm pe președinte, cei doi au rămas. Jurnalistul Mirel Curea a studiat traseul profesional al fostului președinte Traian Băsescu, despre care spune că a fost ajutat în carieră de comandantul Marinei Comerciale, amiralul Gheorghe Anghelescu, cel care l-a trimis la Anvers ca reprezentant al Navrom. Amiralul Gheorghe Anghelescu era lucrat înainte de 1989 de unitatea anti-KGB 110 Constanța. În 1991, amiralul Anghelescu, după cum am spus, numit comandant al Marinei Militare de către Nicolae Militaru și de către Vasile Ionel, ambii urmăriți, după cum spuneam, de 110 ca agenți sovietici, în 1991, amiralul Anghelescu îi sugerează lui Ion Iliescu să-l numească pe Traian Băsescu în postul de ministru al transporturilor. Mai mult decât atât, jurnalistul spune că fostul președinte a avut o atitudine non-combat față de acțiunile ofensive ale rușilor. În timp ce era președinte al României, la Traian Băsescu a venit unul din mari șefi ai Direcției Generale de Informații a Apărării, a Ministerului Apărării, care a adus la cunoștință faptul că aproximativ 30 de ofițeri superiori și generali sunt suspecți de a fi în sfori cu serviciile de informații rusești. Unul dintre ei era chiar la Cotroceni. Câteva luni mai târziu, ministrul Apărării Naționale l-a schimbat din funcție pe generalul respectiv. I-a dat o altă funcție în minister, o funcție de asta, pe linie moartă. Iar cel care era lângă Traian Băsescu a rămas lângă Traian Băsescu în continuare. Am informații de primă mână de la general din serviciile de informații SRI și SIE, care au colaborat cu serviciile de informații ale armatei în documentarea atât cât s-a putut a celor 30 de ofițeri. Traian Băsescu a negat aceste acuzații, numai că preluarea și devalizarea marilor companii de stat românești din zona siderurgiei, a industriei aluminiului și a resurselor de hidrocarburi de către oligarhi ruși sunt argumente care arată că sub regimul Băsescu atât rușii cât și soroșiștii au controlat în voie România. Avem cifrele, stimați telespectatori, vedeți deja titrat pe micile ecrane, globaliștii sunt în delir. Macron o depășește pe Marine Le Pen, domnule Pieleanu. Dar de ce suntem în delir? Pentru că era, ne așteptam. Păi cum, a existat în penultima zi, adevărat, da, un sondaj care
o situa pe doamna Le Pen, Marine Le Pen, cu aproape un punct în față, în estimările, dar rezultatele de tip exit poll, că e bine să spunem aici, vorbim de estimările exit poll, nu de numărarea voturilor, ne spun că, cele două exit poll-uri, ne spun că într-un an 4 și într-un an chiar mai mult, 4, aproape 5, diferențe care sunt cu un procent mai mult decât diferențele de acum 5 ani, care în mod similar au fost Emmanuel Macron și Marine Le Pen, care s-au calificat în turul 2. E adevărat că locul 3 era ocupat de altcineva. Rămâne de văzut acum cum societatea franceză va reuși să izoleze reprezentanta extremei drepte. Acum 5 ani a reușit. Acum lucrurile s-au mai schimbat. Rămâne de văzut cum votanții celui de-al treilea candidat poziționat în primul tur se vor duce de extremă stângă, Mélenchon, se vor duce mai degrabă către Macron sau către Marine Le Pen. Sunt lucruri pe care cu siguranță că o gură de oxigen a putut să fie pentru Macron, care era într-o cădere liberă, problematica referitoare la război, însă principala temă și dar care au avut va o mare problemă înainte cu în adică după amiaza asta, când dădeau din Belgia veneau cifrele pentru că pentru că Franța este interzis prin lege, ceea ce nu e rău și dădeau 24 la 24. Este important de spus totodată faptul că de-abia de acum încolo dezbaterea între cele două tururi va fi mai aprinsă, pentru că se va polariza între cei doi, fiindcă în cazul doamnei Marine Le Pen, apropo de Rusia, e celebră deja în toată media franceză faptul că are împrumuturi oficiale la bănci cu capital rusesc și este suspectată, nu de astăzi, de ieri, de relații foarte apropiate cu Rusia lui Putin. Este o realitate. Pe de altă parte, asta n-a însemnat că nu a primit votul la milioane de francezi în acest moment. O să vă mai arăt niște cifre, deși iată, aceasta este diferența în acest moment. Într-un sondaj de tip exit poll, mai avem și altul. Vedem și următoarele cifre, dacă ni le arată colegii noștri, îi rog din regie. Distanțele nu sunt semnificative între estimările cele două. Pentru că mai e o surpriză, te rog, Raluca, dacă putem arăta, să vedem, pentru că există și un al treilea. Un al treilea candidat care este extrem de aproape de Le Pen. Putem arăta, te rog, Raluca, aceste acum. Mélenchon. Care este aproape, bun, relativ aproape. Tot extremist. Bine, de stânga. Este de stânga. Aici avem extrema dreaptă, aici avem extrema stângă. În funcție de cum se vor duce, sigur, nu numai el, că sunt și alți candidați care au primit procente, da? Inclusiv fosta primăriță a Parisului, da. Hidalgo, care surprinzător nu a obținut un scor bun. Nu, a avut foarte. Dar în funcție de cum se vor distribui în turul 2 voturile extremei stângi reprezentate de candidatul Mélenchon, se va oferi ierarhia finală. În opinia mea, dată fiind establishmentul foarte puternic al Franței, este totuși Republica Franceză, da? Da, dar din doi au jumătate doar. Totuși, voturile se vor da celor indeciși, acelor care nu au participat la turul 1, acelor care au dat voturi pentru candidații de pe locurile 4, 5, 6. Da. În opinia mea, Emmanuel Macron are prima șansă, însă totul se joacă în aceste două săptămâni care mai sunt pentru turul 2. Extremistul Mélenchon să-și dea, iată, 20%. Rămâne de văzut cum, probabil va ieși public, rămâne de văzut cum va sugera propriului său electorat. În opinia adică mea, poate să decidă el? Poate să decidă și nu poate să decide, pentru că electoratul, să ne înțelegem, electoratul, cetățeanul francez nu este un cetățean captiv. Voturile partidelor care sunt astăzi în Franța și care fac parte din Camera Deputaților, Ansamblul Național, cum este la ei, nu sunt voturi care vin automat către un partid. Contează foarte mult carisma președintelui, ideologiile, perioadele, contextele. Deci ce vreau să spun este că nu e suficient ca Mélenchon să spune vă rog ca să alocați votul lui Macron sau lui doamnei Marine Le Pen. Pentru că nu se vor duce. Nu se vor duce așa. Deci nu este un electorat disciplinat. Cu siguranță este un electorat instruit să dea un vot negativ extremiștilor și tendințelor autoritariste și dictatoriale. Asta o știm. Îl întrebăm și pe domnul Savu, pentru că este cu noi și urmărim. Domnule Savu, iată cifrele și ne explică omul cifrelor aici în studio, sociologul Pieleanu, despre ce este vorba și la ce să ne așteptăm
să se întâmple în orele următoare și zilele următoare? Toate analizele spuneau că domnul Macron își dorește un tur 2 cu Marine Le Pen. Așa ar fi fost dorința. Acum, în funcție de evoluția situației internaționale, și mă refer în special la războiul din Ucraina, lucrurile se mai pot schimba în două săptămâni. Niciodată nu putem să excludem niște surprize de proporții care poate să influențeze electoratul pe termen scurt, așa, în două săptămâni. Povestea cu voturile care pleacă de la un candidat la alți candidați sunt mai mult povești, pentru că, așa cum spunea și Marius, electoratul nu pleacă că îi spune cineva du-te și votează-l pe ăla. Puțin fac treaba asta. Cei mai mulți nu se mai prezintă la vot. Dar în Franța este un procent extraordinar de mare, adică acum este destul de mic față de cum votau francezii, dar probabil că în turul 2 va fi o mobilizare și vom avea, putem să avem și surprize, deși nu cred că față de cum doreau cei care îl susțin pe Macron să o aibă pe Le Pen în turul 2, înseamnă că știau ei ceva. Cam asta se preconizează. Și din sondajele dinaintea acestei zile, ziua votului, e important cum stătea Macron. Ei au spus și își dorea să fie... Aici erau, avea și cu 23, avea și cu 20, avea și cu 25, acolo era. Adică, de data aceasta, institutele sondare din Franța, pentru că le-au dat uriașe rateuri în ultimii 20 de ani, sondajele preelectorale se leagă, fac sens cu cele două evaluări de tip exit poll făcute în ziua votului. Ar fi cu tremur în Europa să fie Le Pen președinte? Sigur că da. Adică, gândiți-vă că unul dintre obiectivele doamnei Le Pen este aceea de a scoate Franța din Uniunea Europeană, de a întări relațiile bilaterale cu Rusia, da? De a stimula investiția rusească în Franța, ceea ce pentru noi, gândiți-vă totuși că Franța are conducerea trupelor aliate în România. Comandamentul trupelor aliate în România este al francezilor. Da? Adică ne putem aștepta inclusiv la retragerea trupelor militare franceze, care sunt principalele trupe. Deci asta nu e un pericol? Păi sigur că e un pericol. De asta vă spuneam de unde așa un procent mare? Pentru că populația, pentru că societatea franceză este nemulțumită și nu de ieri, de mult timp, față de multe și multe alte lucruri care s-au întâmplat cu caracter special și specific Franței, o imigrație masivă, probleme mari de integrare, da? Gândiți-vă că sunt zeci de departamente unde nici astăzi poliția franceză nu poate pătrunde. Nu poate pătrunde pur și simplu, vă mulțumesc pentru că sunt măcelăriți. Mult de tot. Iată omul cifrelor, sociologul Marius Peleanu, aici împreună cu noi, doamnelor și domnilor, rezultatul alegerilor. Mulțumesc tuturor, rămâneți cu România TV. Chiar acum vin alături de noi, stimați spectatori, Ionuț Grigore și Roxana Ciucă, colegi, bună seara! Bună seara, doamnelor, domnilor, bine v-am regăsit. Vă așteptăm așadar în câteva momente cu cele mai importante subiecte ale zilei. Avem informații exclusive pe care le dezbatem cu cei mai buni analiști. Vorbim de asemenea despre vremea care face ravagii în țară, dar și despre viscol puternic. Sunt drumari care au fost nevoiți să intervină în mai multe zone ca în mijlocul iernii. Tot la jurnal trebuie să rămâneți, vedem împreună, doamnelor și domnilor, cum au rămas mai mulți turiști blocați la înălțime în timpul viscolului. Au fost, din păcate, și două accidente grave la raliu. A fost solicitat acolo elicopterul de la Smurd. Doamnelor, domnilor, vedem și o bătaie între oamenii legii și ucraineni în spital. E anchetă de proporții. Cu invitații noștri dezbatem și subiectul alegerilor din Franța și vă spunem cine a câștigat primul scrutin. Avem datele oficiale, o să discutăm alături de invitații noștri toate aceste lucruri. Vă spunem imediat și ce așteaptă pe Clotilde Armand și Raed Arafat după arestarea Elenei Udrea. Doamnelor, domnilor, și tot în cazul Elenei Udrea este alertă în Bulgaria. Vorbim despre toate aceste lucruri în doar câteva momente la jurnalul România TV.